Dacă călătorești cu rulota sau autorulota prin Europa, atunci acest video este pentru tine. În acest video îți voi prezenta detectorul de gaze anesteziante, îți voi explica cum se montează, cum funcționează și de ce să ții cont atunci când îl folosești. Urmărește acest video până la final și îți voi da și un pont important despre folosirea acestor aparate de detecție. Să-i dăm drumul! Tuturor ne place să mergem cu autorulota sau cu rulota prin străinătate, să vedem ce frumoasă este Europa, să ne bucurăm de frumusețile ei și să apreciem civilizația pe care o găsim acolo. Însă, așa cum știm cu toții, la orice borcan cu miere apar și muștele. În general, persoanele care călătoresc, sunt în concediu, îndeplinesc 3 criterii care sunt de interes pentru un infractor. În primul rând, au bani la ei. În al doilea rând, au diverse gadgeturi, aparate de filmat, aparate foto, telefoane, laptopuri, pe care de multe ori le lasă în rulotă, normal că nu car laptopul cu tine pe plajă. Și în al treilea rând, lasă garda jos, nu sunt foarte atenți, sunt în concediu, se relaxează, nu se așteaptă ca cineva să-i fileze, să le dea o spargere, să le fure diverse lucruri din rulotă. Una dintre metodele des folosite, mai ales dacă opriți pentru înnoptare în parcările de pe autostrăzi sau în parcările de camioane, este aceea a gazării, a folosirii unor gaze narcotice care induc o stare de somnolență. În momentul în care cineva folosește acest gaz la rulota dumneavoastră în timp ce dormiți în ea, intrați într-o stare între cea de conștiință și cea de somn. Auziți sau chiar vedeți ce se întâmplă în jur, dar efectiv nu puteți să reacționați din cauza folosirii acestor gaze anesteziante, care au efect narcotic, adică te droghează. Însă noi, ca niște rulotiști cu experiență, avem în arsenal unele dispozitive care ne ajută să scăpăm de aceste neajunsuri. Un astfel de dispozitiv despre care discutăm astăzi este detectorul de gaze anesteziante. Aici am un aparat de detecție a gazelor narcotice de la firma CBE. CBE este unul dintre marii producători de accesorii electronice pentru domeniul rulotelor. Este o firmă din Italia. Acesta este senzorul CBE și pentru că nu este frumos să arăți cu degetul, îmi voi lua un creion. Senzorul este alcătuit din două părți, partea de detecție și partea de alarmare. Partea de detecție are butonul de pornit-oprit, senzorul de detectare a gazului și un LED care arată starea. În cealaltă parte avem o alarmă și LED-ul de alarmare care, în cazul în care se depășește concentrația la care este setat senzorul, începe să piuie. Dacă îl întoarcem, putem să vedem partea electronică care stă în spatele funcționării acestui echipament. Avem aici cablurile de alimentare. Este un senzor care merge la 12 volți. Și atunci, de ce am 3 fire? Oricine și-a băgat nasul în electricitatea auto și în electricitatea de rulote, unde se lucrează cu 12 volți, știe că roșul este pentru plus și negrul este pentru minus. Eu mai am aici un fir de culoare albă. Pentru ce este acesta? Acest fir este un semnal extern. În momentul în care senzorul detectează depășirea nivelului de gaz, la care este setat din fabrică, pornește alarma. În momentul în care alarma pornește, începe să sune sirena și clipește LED-ul de alarmare de culoare roșie. Concomitent, pe firul de culoare albă, transmite un semnal de maxim 250 de miliamperi, adică un sfert de amper. Pentru ce se poate folosi acest semnal? Putem să conectăm o sirenă suplimentară de putere mai mare sau o lampă de avertizare sau putem să conectăm un releu care să alimenteze un consumator mai mare, de exemplu o lampă exterioară. Dacă cineva îți umblă la ușa de la intrare, după ce a dat drumul la gaze anesteziante în rulota ta, dacă tu ai o lampă deasupra ușii de la intrare, specială pentru situațiile de alarmare și se aprinde exact în acel moment, sunt mari șansele ca infractorul să renunțe. Pentru că se sperie, nimeni nu vrea să fie descoperit. Hoții lucrează la adăpostul întunericului. O altă aplicație la care poți folosi acest semnal extern este acționarea unei electrovalve de gaz. Pentru că acest senzor nu detectează doar gazele narcotice, ci și GPL-ul. Dacă ai o scăpare de gaz și montezi la butelie o electrovalvă comandată de acest semnal al senzorului, îți oprește automat gazul și astfel eviți orice problemă. Cum se conectează un echipament suplimentar? Firul alb va fi plusul, care va primi semnal în momentul în care senzorul dă alarma, și de pe firul negru se ia semnalul de minus. Ce trebuie să mai știi despre aceste detectoare este că ele detectează nu doar gazele narcotice, ci și gazele de combustie, adică butan, propan, GPL.
Însă, gazele de combustie sunt mai grele decât aerul. Dacă nu ați observat, la compartimentul de gaz la rulotă, de cele mai multe ori, în partea de jos a compartimentului, aveți niște fante de aerisire. De ce? Pentru că aceste gaze sunt mai grele decât aerul și ele coboară. Într-o încăpere în care avem o scurgere de gaz, pătura de gaz va fi întotdeauna în treimea inferioară a camerei. În schimb, gazele anesteziante sunt mai ușoare decât aerul, adică ele se ridică. Dacă ați văzut vreodată cum intră pompierii la un incendiu, poate ați observat că în unele cazuri, efectiv se duc târâși, pentru că fumul se ridică deasupra și în partea de jos a spațiului nu este fum și este mai mult oxigen. Exact asta se întâmplă și în cazul gazelor anesteziante cu efect narcotic. De ce este important să știm acest lucru? Un senzor de genul acesta poate fi montat fie pentru a detecta GPL, fie pentru a detecta gaze narcotice. În momentul în care vreau să detecteze GPL-ul, îl montez la 20-40 de centimetri de pardoseală, pentru că gazul de tip propan, butan sau GPL acolo se adună, în partea de jos. Dacă însă doresc să folosesc acest senzor pentru gazele narcotice, atunci trebuie să-l montez la aproximativ 1,5 m de pardoseală, deoarece gazele anesteziante se ridică, sunt mai ușoare ca aerul. Da, el detectează ambele tipuri de gaze, dar pentru eficiență maximă trebuie să-l folosim pentru un tip de gaz. Și atunci este preferabil să folosim un astfel de detector pentru gaze narcotice și un detector suplimentar, cum este acesta, pentru butan, propan, GPL. Vom prezenta acest senzor în alt video, așa că dacă ți se pare că informațiile pe care le primești aici sunt de valoare și utile, ai acolo jos un buton pe care scrie subscribe și un clopoțel. E foarte important să apeși și clopoțelul pentru că vei primi o notificare de la YouTube de fiecare dată când încarc un nou video. Aici puteți să vedeți un switch de culoare roșie. Acest switch pot să-l mut pe două poziții, poziția A și poziția B. Modificând poziția acestui selector, pot să aleg sensibilitatea senzorului. Dacă îl pun pe A, el va detecta atât gazele narcotice cât și butan-propan. Dacă îl pun pe B, va detecta doar gazele de tip butan-propan GPL. Aici avem detectorul montat într-o autorulotă. La început, după ce apăsăm butonul de pornire, el își va face calibrarea senzorului. Am văzut că s-a aprins LED-ul verde și cel roșu s-a stins, iar cel verde rămâne aprins. În acest interval, care durează 60 de secunde, intervalul de calibrare, senzorul se încălzește și intră în parametrii de funcționare. După ce trec cele 60 de secunde, acesta va începe să clipească, ceea ce ne spune că este funcțional și în parametri. Puteți să vedeți că acum a intrat în modul de funcționare, deja LED-ul de stare clipește intermitent cu culoarea verde. Pentru testarea periodică a senzorului, este recomandat ca cel puțin o dată pe lună să îl oprim și să îl repornim. Adică așa. După repornire, el își va face recalibrarea și dacă totul este în regulă, după un minut, senzorul de stare va începe să clipească intermitent. Deci atunci când LED-ul verde începe să clipească, totul funcționează normal și senzorul veghează la siguranța ta. Senzorul pe care ți l-am prezentat în acest video are un consum extrem de mic, de 50 de mAh, ceea ce înseamnă că poți să-l lași să funcționeze non-stop. Consumul este insignifiant. În starea de alarmare însă, consumul crește, este de 55 de mAh, iar dacă folosești și acel fir alb pentru o alarmă extra, consumul poate să urce cu 250 de mAh, adică tot un consum relativ mic, care apare doar în starea de alarmare. Din acest motiv, eu îți recomand să-l lași pornit tot timpul cât ești plecat cu rulota. Imediat îți voi da și pontul promis la începutul videoului, dar dacă îți place informația pe care eu ți-o dau și ți se pare de interes și valoroasă, poți să apeși pe butonul de subscribe și pe clopoțel. De ce este important să apeși și pe clopoțel? Pentru că vei fi notificat de YouTube de fiecare dată când încarc un nou video. Pastila de detecție are o garanție de 10 ani în cazul acestui senzor, așa că dacă l-ai montat de mai mult de 10 ani, trebuie să-l schimbi. Și acum pontul promis. Pastila de detecție a senzorului de gaz este foarte sensibilă. Asta înseamnă că de multe ori poate să dea alarme false. Două dintre cele mai întâlnite situații în care acesta dă alarme false sunt atunci când gătești sau când te dai cu parfum. Dacă faci o omletă în rulotă și nu l-ai oprit, sunt foarte mari șansele să înceapă să piuie. La fel,
Dacă tu sau soția te dai în baie cu parfum sau dacă nu ai instalat un sistem SOG în rulotă pe care poți să-l vezi în videoul al cărui link apare sus și folosești un spray de tip Glade ca să miroasă frumos, după ce ai folosit toaleta, va începe să piuie. Deci, când faci mâncare sau te dai cu parfum și îți sună senzorul de gaze narcotice, sunt mici șansele să încerce cineva să intre peste tine. De aceea, în aceste momente poți să-l oprești.